guys, bună ziua, mă bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Suntem aici cu prietenul meu, Gabriel. Nu știu cât de bine te auzi, dar în fine. Trebuie să aprecieze. Da, gândiți-vă că am stat un sfert de oră ca să găsim un loc liber în Tycoon-ul ăsta. I-am furat, deci efectiv i-am furat lui ăsta fața. El s-a spawnat aici pe ăsta roșu. Noi eram între Tesla asta care se învârte. Și efectiv, Gabi a intrat repede aici, eu aici. Și am furat-o. Da. Bun, hai să începem, să vedem și noi care-i treaba. Am zis să luăm și noi un Tycoon. Tu deja ai 7... Bă, tu deja te-ai jucat, bă, te-ai jucat înaintea mea. Mi-am colectat bănuțe. Dar ți-am zis, mă, să nu încep ca să fim la egalitate, dar tu nu... Oricum, nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place. Să filmăm cu domnul Gabriel. El este fanul meu numărul 1. Da, apropo, cu videoclipul ăla. Da, n-am mai reușit să spun mulți, că n-am mai găsit opțiunea. Îi cumpăr cât mai multe dropere. Am zis să băgăm și noi în Tycoon, că de ce nu, că celălalt a fost un hobby și minigame-urile mele preferate sunt Tycoon-ul și hobby-urile. Nu pot să cred că există până și upgrade-ăria. Ce cumpăra, băi? Deci numai tu poți cumpăra astea, aparent, în partea asta și eu pot cumpăra în partea asta la altă. Da, eu sunt cu roșu, tu ești cu albastru. I-am cumpărat primul upgrader. Ia-ți de și noi aici. 300, deci... Am văzut poza, mi s-a părut interesant. Acum să vedem cât de interesant e. 250. Bă, deocamdată ne descurcăm binișor, nu? Adică... Dar chiar de astea tot ce cumpăr pe loc. O, știu, geamul. Mie îmi place că aici și am cumpărat un geam fix aici în față și mi-apare mi l-a acoperit. Ia să vede. Nu. Da, ați văzut, a cumpărat un geam și acum mi-a acoperit. Nu știu ce se întâmplă aici. Uite aici, ăsta cât e? 150. Da, nu se vede nimic. Da, cred că e cum facem noi la case, bă, că cum punem mai întâi din alea ca să... Ăsta... Da. Scârț. Am Bă, pus eu deasupra. frumos. First floor. No, hai mai întâi să ne ocupăm aici jos, zic eu, nu? Adică... Păi eu în jos nu mai am nimic de fapt. Normal, dacă te joci înainte, că eu îți spun să nu. Păi, da. Ei, da. Am avut bănuți de colectate. Dar de unde ai avut, a? De la primul upgrader? De aici. A fost moca. Păi de ce l-ai cumpărat? Adică ți-a dat așa ca 800 de bănuți? Gata. Ba nu, mai am... Bă, dar că mai am de cumpărat, bă, că mă plictisesc deja. M-am băguit. Ajutor! Oare ce se întâmplă dacă îmi dau reset? Mă dă tot aici? Hai să aflăm. Cred că nu. Trebuia să te uiți la mine cum am rămas. Mă, da aici, bă, stă aici sus. Da. Dar cum încă? Poftim? Gata, am terminat și eu aici jos. Iarăși m-am băguit. Bă, da, îmi place să scurtez de rup. Tura asta a murit prin hartă. Am cumpărat primul flor. Ura! 400. Ești serios că trebuie să coborâm mereu aici jos ca să colectăm banii? Că nu prea îmi convine. Da. Ce scrie aici? Like the game for updates. Ok. Bă,
Bă, deocamdată ne descurcăm, adică arată interesant. Nu știu ce am cumpărat, dar... O pisică. M-ai omorât. Hai, voi nașpa că ne puteam omorâ. Opa, stai că eu am de cumpărat și afară. PC only. O grămadă avem. E trist că trebuie să coborăm până jos, adică... DJ Cat. Ia uite aici. A, da, apropo. Eu zic că ar trebui și tu să mori o tură. Ca să fim chit. Da. Aparent eu mă ocup foarte mult cu pereții. Tu nu știu ce faci. Tu stai și mănânci. Deja am cumpărat următorul etaj. Deja am cumpărat următorul etaj, ca să înțelegi și tu. Să-i mi-a scos tableta de la încărcat. Am 16. Am avut, gândești că am avut 9% și mi-am pus-o la încărcat ca să... Da, nu mai putem coborî. Ne chinuim puțin să coborâm. Ne-i făcut puțin cam prost, aparent. House key. Hotel, bank key. Ia. Am cheia casei, bă, am cheia orașului. Na, de acum trebuie să vedem. De ce o să postez ăsta? Oare câte ore ne ia să-l facem? Oh, am cumpărat tablouri. Oh, ai făcut aici cu TV, cu masă, bă. Ia ce am aici? Ca. Wow, tu ai pet din ăla drăguț, mă, stai să vezi ce pet am eu. Nu ăsta, bă. Nu vreau nicio. Uite, bă, ce pet am eu. Unde ești? Bă, hai sus, o leacă. Sau unde ești, bă? Îți place petul meu? Bă. Bă, dar vorbește, mă. Mă jur, nu te mai iau pe videouri. Ce ai făcut, frate? Ce am pe aici? Costă destul de mult, recunosc. Ei, avem o mașină, hai urcă. Urci? Mamă, cât de fain arată. Cred că dacă tragem poarta aia, nu mai vine lumea. N-are cum să intre. Să ne jefuiască. Dar noi mai putem ieși? Nu. Am cumpărat o Tesla Cybertruck, o mașină din aia. Să vezi dacă îți place mașina, am cumpărat. Bă, dar tu ești puțin cam tăcut, nu crezi?
te mai iau eu în videoclipuri, mă? Dacă tu vorbești atât de puțin. Și? Bă, să te mai iau eu în videoclipuri dacă vorbești atât de puțin. Oh, ce mașină avem. Hai afară să vezi. Vii? Acum. Îți place? No, no, asta. Mamă, cum arată! Ai urcat? Ia. What? Cum accelerez? Vă că am niște butoane pe aici, niște chestii, trestii, da. What? Am mișcat ăsta? What? Nu pricep. Cred că o să mai revenim o tură, Gabi. Numai să ne... E clar că o să facem și partea a doua. Adică nu facem noi tot Tycoon-ul ăsta. Ok, eu m-am cumpărat chestiile de afară ce mi-au apărut. Avem mașini, avem de tătii. Aici ce avem? Ai cumpărat canapea? Frumos, m-am băguit în perete, frumos. Mi-am băguit capul în perete, vino să vezi cum arăt. Vino la etaj. Că o să-ți placă. Unde ești, bă? Salut! Nu-ți face griji, m-am omorât și eu. Nu te lasă mor de unul singur. Salut! Nu, păi mai am ceva de cumpărat pe aici, pe jos? Oh, ai făcut bucătăria. Frumos, frumos, frumos. Nu, păi eu aici am venit la etaj. Deci eu cred că sunt ăsta care cumpără etajul și pereți și toate astea. Avem speed coil și gravity coil. Lol. Și toate astea. Iar tu ești ăla care se ocupă să cumpere prin casă, să facă decorațiuni și chestii. Deci aș cumpăra ceva de party. Da, bă. Mamă, cât costă un Infinity Cash? 95 de Robux. Tu glumești? Cumpăra particule de petrecere. Am revenit, am pus puțin pe mut. Cumpărăm astea. Aparent am rămas singur. În apel a trebuit să închidă. Din păcate și nu știu cât o să ne mai jucăm. Da, guys, s-ar putea să trebuiască să continui episodul cu microfonul închis. Dar veți vedea acțiunea. O să-l mai deschid din când în când. Depinde și eu cum pot. Așa că spor la uitat pe video.
Da, guys, aparent nu mai găsit nimic de cumpărat. Ăsta a fost și Tycoon-ul, aparent. Mă așteptam să fie ceva mai lung. Da, cam plictisitor, sincer. Iar noi ne vedem de acum data viitoare. Hai, pa!